Salutare lumea, un nou video aici alături de piramida mea. Și de Cosmin. Hei! Și de bagheta mea nouă. Și cu coanele mele nouă. Dar mă face acum ce dă cu bagheta asta. Dar n-am voie că aici nu-i PvP. Deci nu-l pot împinge pe Cosmin până când cade. Și aia e o ușă acolo? Un fel. Mergem mai înaltă. Asta. Da, asta vreau să zic. Asta să-mi dau bagheta jos. Și între timp ce faci tu ăla, ea merge să fac un parcurs. Aia unde am rămas. Cum vorbești? Ce? Cum vorbești? Păi m-am uitat pe YouTube, ce-apoi am aflat. Ce-apoi n-am cum să mai fac asta odată. Ada ea mai parcurs era imposibil, că mi-am pus speed, ca să alerg mai rapid. Câți abonați ai? 7, cred. Nu, 6. Nici nu m-am uitat măcar. Unde ai 8? Bine, acum, așa, ai gard? Gard? Stai, bă, Da, am gard. nu trebuie gard. Aia ce? Tata, Nu, mi-a plăcut ideea la nebunie. Nu cred că la nebunie, nu știu, abonat. da. Lume, Cosmin vorbește singur despre viața lui. Piramida morții. Ce-ar fi tare nume Piramida morții? Ar fi tare nume Piramida morții. Și dacă vreți să intrați pe mapa mea, pot să o pe multiplayer. Și a lui tot la fel. Nu mă găsesc. Păi dacă nu mai găsești intrarea, caut-o. Ai văzut unde-i? Să muță cam. Am uitat. Ia sunt ață la parcurs. Nu. Așa, încă puțin. Gata. Da. Și aici m-am blocat ultima dată. Băi, nu aici la noi, acolo. Unde da să-mi dea ceva, nu știu ce, gata. 2 minute și de dați aici. Bine, pentru că am speed, 100% o fac. Dar mă urc pe asta. Și. Da! Am reușit, Cosme, de te teleport. La 2 ori când te reușesc. Da. Oh, se mai sus. Unde-i checkpoint-ul? No! Tipul ăsta n-a pus checkpoint nicăieri. Da. Nu țepi. Acum trebuie să mă ridic 2 bloc în sus. Și acum ai cu 4 depărtare blocurile. În sfârșit, haide. Nebunule, ce ai nebunule? Căzui în apă. Măcar în apă să cad. Că mai am 2 inimi din 4. Și dacă mă întrebați de ce am 4 inimi, pentru că mi-am pus un punct de la inimi. 1 din 1. Bine. Doar dacă îți dai de port acum, am scot bagheta și te ucid. De ce? Nu știu de ce, dar vreau să ucid pe cineva. Dacă am voie, evident. Am o baghetă, ia, merge? Sau nu merge? Nu merge. Mi-am consumat încă un punct din baghetă. Da. Nu trebuie ca să mai folosesc bagheta. Pentru că nu vreau să o consum. Sau o pun la vânzare. Nu, că are 1 kilogram maxim. Bine. Asta, dacă pic acum, îmi rup părul din cap. Și dau foc la scoară. Ce? Dau foc la scoară. Să nu-ți dai teleport la mine. De ce? Trebuie să mă dau mai încolo.
Așa, căzui. Deci o iau de la capăt. Parcă am zis că o să fiu deja acolo în episodul trecut. Dar nu mă contează. De ce să mă gândeți episodul pe mâine? 5 minute de cură. Eu încă sunt jos. Măcar mai am 2 inimi, nu? Așa, să-mi dau teleportate, o să merg pe insula mea, pe planeta mea, de fapt. Deci nu știu cum să zic, mapa mea, planeta mea, insula mea, habar n-am. Toate. Jumate de inimă, jumate de inimă. Nu ți-e de așa ceva. Rava vieții. Deci jumate de inimă Cosmine. Acum dacă mă ridicați apa aia, era culmea. Nu mută camera asta. Uite, mai... Deci, 2 tipi sunt pe mapa asta. Iau cu încă unul. Cu un steaga... Cred că e polonez. Din câte am citit sau era polonez. Nu! Ce să mă pun pe aia albă? Jumate de inimă. Cred că am murit de 500 de ori. Dacă îmi puneau bagheta cu asta, l-am recuperat de pe mapă. Ceea ce să fie PvP. Se PvP. Da să mută camera. Iar văd de bera că e jos, dar de fapt ăla e sus. Dar eu tot îi dau 3 stele mapei. Ar fi să dau 2 stele, pentru că n-are checkpoint. E imposibil să cad eu în țepi. Și m-am redus atâția țepi aia. Be, Cosmin e mai pro decât mine la jocul ăsta. Ce? Este mai bun decât mine, ai pro. Ce? Pentru că căzui în țepi de 2 ori. Be, i-am atins de 2 ori. Și tot 100% nu i atingeai la început, de tot. Am dat săritură până la țepul aia care se ridică. Nu atingeam deloc. Dar eu i-am atins. Poate vezi că ți-a dat apartamente ca în rabă. Chiar mi-ar plăcea atâta. Așa, îmi dau camera pe partea asta, pe partea mea norocoasă. Chiar dacă nu e norocoasă. Jura ta fac un țețe prin rabă. 2 inimi, dacă ating rabă mai am o inimă și jumătate. Păi am jumătate de viață la 2 inimi. De obicei, jumătate de viață este o inimă și jumătate. E pentru că mi-am pus punctul ăla. Și? 3, 2, 1! Pe lângă! Pe lângă! Pe lângă! Pe lângă! Da, gata cu parcurul ăsta, gata. Haideți pe intrare Cosmin. Să vedem ce a făcut ea între timp. Și poate unii chiar râd. Deci asta. Acolo intrarea asta, frumos. Câți cactus ai pus? Acolo ai pus cactus. Ce? Ai pus cactus peste tot. Da, și? Bine, haideți pe insula mea. Aveam să iese din joc. Da, haideți pe insula mea lume, să vedeți ce am făcut eu între timp. Deci toată lumea știe casa asta, minunată, frumoasă, mai frumoasă decât a tuturor. Că a fost inspirată de mine. Am modificat pe aici. Aici vreau să fie magazinul. Aici am făcut de ceva, până nu am făcut. Acolo e iepure. Acolo e gașcară, acolo e rupul, nu cred că mai trebuie să vă arăt. Și încât într-un minut să vă arăt totul. Acolo e rupul, acolo e aia de jos. Alexina. Cea de sus. Sus și tot mai sus, până nu se termină video. Păi pe store-uri. Și aici, aceea mea acasă, unde Alex. Ce? Alex, în locul ăsta cât de harnic ești tu? Pădarnic. Deci ne auzim data viitoare lume. E nu uitați să apăsați like dacă v-a plăcut acest episod de Piramida lui Cosmin sau ce ar fi aia, turnul lui Cosmin și Piramida, 2 comunitate și ne auzim data viitoare. Bye bye!